viața de mâine încolo. E puțin spus că vor avea implicații deosebite, în primul rând, în starea noastră de sănătate. Introducerea acestor noi tehnologii, care în principiu, din punctul meu de vedere, vor elimina aceste substanțe chimice pe care le introducem zilnic în organism, vor realiza refacerea organismului biologic pe acele tipare holografice într-o condiție în care ne vor da o sănătate perfectă. Știm foarte bine că atunci când introducem medicamentele în organism să rezolvăm o afecțiune, acestea acționează implicit în altă parte asupra altor organe. Au efecte secundare. Au efecte secundare, efecte adverse. Aceste noi tehnologii, în principal medicina energetică, vor înlătura acest mare, uriaș neajuns. Deși, la un moment dat, s-ar părea că chiar dacă aceste medicamente sunt în mare parte sau mică parte toxice pentru organismul uman, se pare că populația planetei crește. Și acestea sunt sau ar putea fi un rău necesar la un moment dat. Pentru că asigură o adaptabilitate și o evoluție. Sunteți fizician. Da. Cât de mult poate schimba filozofia interioară a omului de știință, apropierea asta, până la urmă, inevitabilă între adevărul spiritual și adevărul științific? În momentul în care iei în calcul Laplace n-a avut nevoie de creator atunci când i-a prezentat lui Napoleon sistemul solar și devenirea lui. În clipa în care iei în considerație existența unui creator, e mult mai simplu să analizezi foarte multe lucruri. Cel puțin domeniul acesta sau universul biologic este mai la îndemână și din punctul ăsta de vedere nu putem să fim decât extrem de umili în fața ingeniozității, în fața genialității construcției biologice. Este un sistem de o perfecțiune pe care ceea ce facem noi cu inteligența artificială, chestiile astea sunt jucării așa pentru bebeluși, nici măcar un soi de suzetă, nu mai spun. Nu s-a găsit încă computerul da. Să bată un mare jucător de șah. Da, un lucru. Deci avem de-a face aici cu o capacitate enormă de analiză, de a pune sistemele să funcționeze în condiții optime. Noi dacă lăsăm corpul biologic, fără să-l mai agresăm, fără să-l supunem la agresiuni, el are capacitatea să-și rezolve toate problemele interne și să revină la o stare de funcționalitate foarte bună. Dar nu facem lucrul acesta. Și atunci când suntem bolnavi, în loc să ne retragem cumva din procesele astea de agresare a organismului, de exemplu, tot felul de mâncăruri dintre acestea cât se poate de toxice la ora actuală, să trecem pe o fitoterapie, de exemplu, să mergem pe... Dar hrana este totodată și medicament. Adică noi... Este și medicament, dar este și o travă. Da, dar noi de 300 de ani ne otrăvim cu mâncarea. Ar trebui să fie medicament. Până acum 300 de ani noi ne vindecam mâncând. Este exact ca și cum am alimentat o mașină cu benzină. Este aberant după ce ai mâncat să-ți fie somn. Da, da. Primul simptom că ai mâncat prost și ceea ce nu trebuie este că după masă intri în hipoglicemia postprandiană, adică îți vine să te culci. Păi nu, dacă am alimentat corect autovehiculul cu combustibil, da, păi da, trebuie da să am energie, trebuie să plec în demaraj cu scârțâii de roți. Nu pot să mă culc după ce mănânc. Atenție mare la simptome. Luăm publicitate și revenim pentru ultimul sfert de cerc și o să vă spunem niște lucruri interesante apropo de un eveniment care a început astăzi și care se derulează până duminică, la care sunteți invitați cu mare drag.
Grupul Paracelsus vă invită în călătoria găsirii sinelui, a păcii, luminii și a iubirii, tehnici și principii de meditație, numerologie, astrologie, alchimie spirituală, protecție infoenergetică, reiki, calea luminii, sistem teurgic esenian, masaj de relaxare, energetic și de purificare. Grupul Paracelsus. Nihil sine Deo. Cea mai fină plăcere vine din Alpi. Iar cu fiecare bucățică de Milka vei simți că ești chiar acolo. Milka, gustul care te duce în Alpi. Lână pentru bunica? Avem. Mașină uriașă de popcorn? Avem. Baterii? Avem. De telecomandă? Fii gata pentru 6 luni de abonament TV gratis de la Romtelecom Dolce. Cheltuiește-ți banii cu cap. Bobo este cunoscut drept unul dintre cei mai buni freerunner din lume, depășind orice obstacol întâlnește în cale. El spune că aceasta este o abilitate născută. Stăpânul lui crede că e un pic mai mult decât atât. Friskies Quality Meat conține proteine de înaltă calitate pentru pisici care trăiesc viața din plin. Nu pot lăsa durerea să ne strice planurile. De aceea am ales Voltaren Emulgel cu formulare unică. Scade inflamația din profunzime și îndepărtează durerea. Voltaren. Bucuria mișcării. Cum ne crește așa de repede pâinea noastră împletită? Alege drojdie instant de la Dr. Oetker. Iar pentru cel mai pupos aluat, ai acum drojdie proaspătă de la Dr. Oetker. Aici? Nu, la pachet. Și mergem și bem o cafea, da? Am înțeles. Creditul e așa. Când vânzările sunt mari, dați înapoi cât vreți. Dacă rămân la fel, plătiți doar dobânda. Flexibil, nu? Da. Ne vedem la bancă. Dă credit ideii tale cu Bank Post. Bani la îndemână, rambursare flexibilă, plătești pentru cât folosești. Bank Post. În ritmul vieții tale. Vă invit din nou aici și acum. Vreau să vă întreb ceva, că mi s-a ivit o întrebare pe pauza de publicitate. Sincronicitatea este un atribut al universului holografic? Nu numai. Sincronicitatea se prezintă și în universul nostru material. Coincidențele. Coincidențele sunt una din aspectele, formele sincronicității care sunt cu atât mai mult prezente în teoria universului holografic. Asta demonstrează faptul că universul nostru material este suprapus și face parte din acel univers holografic. Deci, coincidențele. Cine nu s-a întâlnit cu sau nu a trăit anumite coincidențe? Când s-a întâlnit X cu Y într-un loc unde n-avea ce căuta niciunul. Însă și coincidența este că te gândești la cineva și în momentul ăla sună telefonul și este acel om de la distanță foarte mare. Senzația de deja vu pe care cu toți am trăit-o măcar o dată. De deja vu. Sigur că da. Acestea fac parte dintr-o... Am început să spun la început că fenomenele paranormale sunt explicate prin această teorie a universului holografic. Telepatia, accesul, deci efectul, teoria corelării. Fiecare particulă din univers știe despre, în mod instantaneu, despre oricare altă particulă din univers. Deci să stabilești niște legături mai mult sau mai puțin înțelese până în momentul de față. Și uite că abia acum, prin această definire a holografiei, putem înțelege cu adevărat ce a vrut autorul anonim să spună, că bătăile de aripi ale unui... M-a obsedat chestia asta și acum, până astăzi. Încercam așa, stai un pic, trebuie să înțeleg sistemic. Cum a gândit omul ăla, domne, butada asta, că bătăile de aripi ale unui fluture, nu știu, oriunde, din China, sunt
stârnesc un taifun în România. Ca să schimbăm locația, că m-am plictisit să-l dau exemplu clasic. Deci... abia dacă acceptăm această multidimensionalitate într-un prezent continuu,